prilog acasă. Azi e sâmbătă, mama coace plăcinte. Așa te aude. Și eu vreau acasă, foarte tare vreau acasă. Și m-am săturat și eu de spitalul ăsta, uf. Și eu când o să ne externăm mai repede, ești timpul deloc nu trece. Da. E ca lui Alex eu mers. Pe dânsul l-a externat repede. Dar tu știi că eu am o idee cum să ne externăm. Cum? Vreți să ne externăm și noi mai repede? Da. Da, da, vrem! Vrem, vrem acasă! Mai repede! E ca mă duc la ei, mă duc la și... Vrem acasă! Da! Luăm și ne apucăm să facem exerciții. Când medicul intră, vede că noi facem exerciții. Logic, își dă seama că noi suntem sănătoși. Da. Și ne externează! Corect, trebuie să-l convingem că suntem sănătoși. Da! Da! Și să începem amu? Da! Da, ideea ta a fost, Jenia. Ha? Că mai avea mult? Că mă, așa că vreau și vine medicul ăsta. Dar voi ce ați crezut că așa e de ușor, sușie? Da, dar tu ai spune că ți-o oh. Că-mi vine de mult dat. Oh. Hai, accelerăm! Bună ziua! Ce ați păsit? Dar pe domnule doctor, iată, noi suntem sănătoși și vrem rest ne externați acasă. 1, 2, 3, 4. Nu pleacă nimeni acasă până nu termină tratamentul. Domnule doctor, dar noi vă rugăm frumos. Da. Suntem perfect. Gata, suntem sănătoși. Am spus nu. 50. 50. Jen, tu ai câteva secunde să facem sport, dar noi ieșim... Sport, ne-am zis la dar și credeți că... Eu am știut că așa strânească. Mine s-o îngroșat degetul de atâta gimnastică. Da, tare mare gimnastică, tu ai făcut cu popitul și ala. Ai, tu n-ai făcut nimic flotă. Stai acolo și te prefaci. Da. Eu degetul și... N-am făcut. Eu măcar am făcut ceva mișcare, dar tu ești pe loc așa întins. Cu degetul? Poate de atâta și nici nu ne-a externat pe noi, că a văzut că tu stai. Tu crezi că e ușor să faci copitul? Mă doare capul! În așa caz, hai dar să încercăm să-i vădăm de aici. Da, ce spuneți? Să fie mai greu. Și cum să-i vădăm? Că șai de ceva la ușă? Cine și-a lășit de la ușă? Paznicul! Trebuie să inventăm ceva. Dar bă, am eu un plan. I? Iar tu și cu ideile tale. Eu mai mult sport nu fac. Eu tot. Pas. Pas. Dar eu susțin orice idee. Ascult, Eugen. Aveți încredere în mine. Și eu am o idee, am un plan, am ușcă îmi facem să vezi cum ne vădăm repede. Mai scurt, ascultați. Așa, luăm și găsim cum să-l speriem pe paznic. Tu îți dai seama că noi dacă îl speriem e în leașină. O leașină a ieșit și s-o zis cu totul. Ne vădăm foarte ușor. E bună idee, interesant și distractiv, e? Și cu tine, Cristina? Să ne distrăm să-l spărim, a? Eugen, noi suntem ochi și urechi. E, dacă dispăriet, eu-s primul. Am ușa îmi pun prostirea asta în cap. O, ia ca și ideea! Spune prostirea în cap și îți crezi că e fantomă! Da, să fiu fantomă! Și-o schișe, azi zic că e viu! Pleașă-ne deodată și nu s-ar spăria. Și în timp și la ei vădă. Sergiu, ți-a luat prostirea și te-ai dus. Da, hai! Aha! Seamănă! Iute, mă temă! Ei, e noaptea că e de-a noastră. Uuu, a, fetelor? Dar prea ce să-i Sergiu? Doamnă! Ei, dar nu știești! Și cu voi? Și nu știți cine sau și? Serioja, uitați-vă la dânsul! Stați să fii bine, fetelor! Ei? Ce se întâmplă aici? Liniște! Tu scoate prostirea din cap și treci la loc! Ok, ok.
cu voi, fetelor. Ați stricat toată cireașa de pe tort. Ia ca să nu strigat, voi să primea planul, dar acum nu se primește. Și tu, Serioj, ești scoate mai repede prostirea asta în cap și stai cu dânsa atâta. El s-o dus de-a. E bine, și așa. Și acum și facem. Așa tare mi-am speriat de fantoma și eu am crezut că el, în general, a să rămână acolo. Dar eu am crezut că deja ajungem acasă azi. Da, ne-i demni neroasă plășinte. Fetelor, voi și n-aveți ce face? Hai să ne gândim la altceva, ci deodată, gata, nu s-o primit, nu s-o primit. Și nu mai sunt idei sau ce? Și cum, Serioja? Și nu-i faceți nimic, eu am o idee. Iari. Ia zi. Voi nu mai închipuiți-vă. Un gândac cât de tare pe noi toți ne-o speriat. Păi ce o să facă el cu paznicul? Voi vă dați seama? Gândac asta precis. Dacă nici ideea asta nu mai merge, atunci nu mai știu. Da, da. Dar el măcar e viu? Am spus liniște! O, Valeric, de-aseară te caut! What? Asta a fost ultima noastră șansă! Eu acasă! Și, Jeania, nu mărți planul tău? Straniu, Sergiu, voi și vreți spuneți că voi singuri vă temeți de dânsul, dar el nu se teme de nimic. Cât am socotit și am făcut și uite, nu ne-a ieșit. Da. Atunci, rămâne să așteptăm să terminăm cu lecuirea și promisiunea. Nu vreau. Alte idei nu mai am. Da, fetelor, din păcate, stăm aici până terminăm tratamentul. A venit timpul de injecție, toți pe burtică. Ce gălăgie e asta? Ce greu trece timpul, m-a suturat spitalul ăsta. Oh, și m-a sătărat.